Bună, dragii mei, și bun venit pe canalul de YouTube Afirm și Creez, unde vorbim despre tot ceea ce ține de mindset, afirmații pozitive, meditație, transformare interioară, cât și exterioară. Eu sunt Katinka, consilierul vostru de dezvoltare personală și de mindset, și vă invit să vă abonați la acest canal de YouTube pentru a fi conectați la comunitatea Afirm și Creez și la conținutul ei. Astăzi vreau să vă răspund la câteva întrebări pe care toți care sunt abia la început de drum cu afirmațiile pozitive cred că le au. Am să încep prin a recapitula ce sunt afirmațiile pozitive. Ei bine, afirmațiile pozitive sunt fraze pe care le repetăm, care au ca scop să creeze credințe pozitive constructive despre noi înșine și despre lume, și să înlocuiască practic credințele limitative care ne împiedică să evoluăm în direcția pe care ne-o dorim. Și cine nu are sau nu a avut asemenea credințe, să ridice mâna. Îl felicit pentru că este liber. O întrebare frecvent auzită este: la ce folosesc afirmațiile pozitive și cât de eficiente sunt ele? Am răspuns deja parțial la întrebarea asta în definiția de mai devreme. Însă, ca să sintetizez, afirmațiile pozitive sunt foarte eficiente și folosesc la a ne transforma pe noi înșine, practic, și calitatea experiențelor pe care le manifestăm, respectiv creăm sau atragem în realitatea noastră. Scopul lor este să ne schimbe, practic, mindset-ul, starea, simțirea și percepția. Ele ne acordează la ceea ce vrem să devenim și să trăim. Și cum fac ele acest lucru este o altă întrebare. Prin faptul că, repetându-le, ele se întipăresc în mintea noastră subconștientă, iar cu timpul, credințele pe care ele le susțin ajung să predomine și să ne influențeze atât starea cât și mindset-ul. Iar o minte pozitivă atrage lucruri pozitive, nu-i așa? Pentru că cum fiecare dintre noi are un discurs interior adesea repetitiv și care se încadrează cam în aceleași tipare și pe care le adaptăm cumva inconștient la diferite situații, aceeași mărie cu altă pălărie, cum s-ar spune, afirmațiile au scopul să formuleze și să mențină un discurs nou bazat pe alte credințe. Acum, cum putem noi să le folosim? E altă întrebare. Foarte simplu. Putem să le folosim în gând, cu voce tare sau ascultându-le. Oricât de des simțim că avem nevoie să ne adâncească în convingerile că lucrurile sunt ok, că noi suntem ok și că putem să fim și să obținem tot ceea ce ne dorim. Altă întrebare adesea pusă de către cei care folosesc pentru prima oară afirmațiile este când anume să le folosească. Le folosim când vrem noi, este alegerea noastră. Eu recomand să le ascultăm înainte să adormim, pe timpul somnului sau în stări de meditație sau hipnoză. Atunci consider că au efectul cel mai puternic, când subconștientul nostru le absorbe mult mai ușor. Însă asta nu înseamnă că ele nu ar funcționa și în alte momente ale zilei. Subconștientul oricum ascultă tot ceea ce îi hrănim. Deci putem să le rostim și în gând când desfășurăm alte activități sau să le ascultăm în timpul altor activități. Pentru că e mai bine să ne ocupăm mintea cu lucruri faine decât cu griji și alte probleme. Altă întrebare este dacă e necesar să credem în ele sau în ceea ce ele spun ca să funcționeze. Da, poate că ceea ce rostim sună absurd la început pentru mintea noastră și ne va fi greu să acceptăm că ar putea fi adevărat. A crede în ele sau în ceea ce spunem, desigur că poate să grăbească efectul lor, însă nu este necesar să credem ceea ce spunem de la început și chiar să credem că ar funcționa, pentru că pe măsură ce le tot repetăm, vom începe să și credem și să simțim pe pielea noastră că ceea ce spunem este o perspectivă validă și vom începe să simțim cum ne calibrăm la conținutul acelor afirmații. Iar treptat, ceea ce spunem se va simți tot mai familiar și va deveni cumva o certitudine. Pentru că ceea ce auzim și repetăm devine gândirea noastră predominantă, nu? Iar gândirea noastră predominantă stabilește ce putem și ce nu putem, cum ne percepem
și suntem percepuți și ce atragem în realitatea noastră. Bun, a trece la un discurs interior nou, o poveste nouă pe care ne-o spunem prin aceste afirmații, are și ea nevoie de timp. Este un lucru care necesită să fie asimilat treptat. Vom observa destul de rapid diferența dintre noul discurs interior bazat pe ceea ce afirmăm și ceea ce era până acum modul nostru de a gândi. Și deci vom deveni mai conștienți de unde ne aflăm și unde vrem să ajungem, nu? Și evident că orice lucru cere timp, așa cum am zis, și răbdare și mai ales perseverență, să nu renunțăm. Așa cum am exersat ani de-a rândul gândirea negativă, așa putem să exersăm de azi înainte o gândire care să fie în favoarea noastră și a visurilor noastre. Atunci când ne bucurăm de drum, destinația devine mai puțin importantă și chiar o atingem din mers, ca să zic așa, pentru că a trăi ca și cum am fi deja ceea ce ne dorim să fim este chiar unul dintre secretele transformării. Și acum sper că am mai elucidat un pic din misterele afirmațiilor pozitive pentru voi astăzi, iar până data viitoare vă urez mult spor la afirmat, iar dacă v-a plăcut acest video, vă invit să-i dați un like și să vă abonați canalului acesta de YouTube, iar dacă nu ați făcut-o încă, să împărtășiți în comentarii părerile voastre și experiența voastră cu afirmațiile pozitive. Și dacă mai aveți și alte întrebări referitoare la acest subiect și orice alt subiect, vă invit să scrieți în comentarii ca să pot să vă răspund la ele în următoarele postări. O zi magică să avem!